Știrea exactă, Ramona Solomon este numele meu, sunt gazda dumneavoastră pentru următoarea oră și jumătate, așa cum v-am obișnuit aici la Global News. Și iată un anunț pe care îl facem astăzi. Pagina de Facebook a televiziunii Global News a fost închisă. În urmă cu o lună, postul nostru de televiziune discuta despre faptul că MAE își face Big Brother bazat pe inteligența artificială și va monitoriza site-uri de știri, bloguri, conturile jurnaliștilor, celebrități, demnitari. Scopul, bineînțeles, este detectarea, analizarea și combaterea așa zisei dezinformări și a propagandei. Ei bine, ieri, chiar în timpul emisiunii Știrea Exactă, în care dezbăteam informații cu privire la faptul că la ordinul Comisiei Europene CFR Marfă se va închide, pagina de Facebook a televiziunii noastre a fost brusc închisă pe motiv că încalcă standardele comunității. Precizăm că nu am primit niciun avertisment în prealabil din partea platformei de socializare și nici nu ni s-a dat posibilitatea de a contesta decizia. De asemenea, deși aparent platforma are mulți cenzori care monitorizează postările, inclusiv angajați români, nu există date de contact prin care să putem lua legătura cu factorii de decizie. Platforma nu dispune de adresă de e-mail sau numere de telefon în cazul în care utilizatorul are nevoie de asistență. Din păcate, crearea unei noi pagini nu este posibilă, deoarece se pare că, iată, Facebook monitorizează televiziunea de la care pleacă postarea, emisiunile noastre fiind astfel șterse în integralitate și de pe alte pagini pe care au fost transmise. Amintim de asemenea că, deși aflat pe lista mascherii, ceea ce înseamnă că, știți foarte bine, am mai discutat aici, distribuitorii de cablu au obligația de a prelua și transmite postul nostru de televiziune, distribuitorul RCS RDS a decis să scoată postul Global News din grila de programe din mai multe județe ale țării. Așadar, vorbim despre acest subiect și nu numai, cu invitații noștri de la această oră. Alături de mine în platou sunt Valentin Florea, coordonator AUR Sector 6. Bună seara, domnule Florea, mulțumesc pentru prezență, bine ați venit. Bună seara, bine v-am regăsit, trăiască nația. Dan Chitic, avocat, președinte Coaliția pentru Națiune, este alături de noi în această seară. Bună seara, domnule Chitic, bine ați venit. Bună seara tuturor. Mulțumesc pentru prezență. Cu mare plăcere și cu permisiunea dumneavoastră, așa cum am făcut-o și până acum, având în vedere că dumneavoastră aveți o audiență din ce în ce mai trunchiată, iată, am venit acum și o și arăt cu telefonul, pe care o să-l și folosim în acest scop. E probabil o premieră, să putem avea mai multe vizualizări pe o pagină de Facebook decât așa cum ar fi normal pe o linie de televiziune, care și emite și pe care legislația obligă să fie în pachetul must carry. Deci de asta vă spuneam, acum am venit și cu computerul. Cu permisiunea dumneavoastră o să discutăm despre chestiunea asta. Dar chiar nu înainte de a saluta și pe Dumitru Coarnă, căci este alături de noi, deputat AUR. Domnule Coarnă, bună seara. E drept un pic în dezavantaj fiind prin legătură telefonică, dar ne bucurăm că sunteți cu noi în seara asta. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc mult pentru invitație. Sigur că domnul Chitic e întotdeauna în acord cu timpurile și e bine să fim atenți la comunicarea dumnealui. Așa este. Vă mulțumesc, domnul Coarnă. Și eu vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Așadar, vorbeam fix acum o lună, da, mai exact pe 19 iunie, de faptul că Ministerul Afacerilor Externe vrea să cumpere un sistem IT bazat pe inteligența artificială care să monitorizeze în timp real conținutul online de pe platformele de social media, site-uri de știri, bloguri, dar și conturile celor mai influenceri, jurnaliști, celebrități și demnitari. Scopul este detectarea, analizarea și combaterea așa zisei dezinformări și a propagandei. Doamnă, este foarte interesant, dacă îmi permiteți. Vă rog. Că și SIE se ocupă cu treaba asta, pentru că numai departe de nu de ieri, de alaltă ieri, am avut un înalt general SRI, domnul Anton Rog. Vorbim și despre asta. Stați, nu, că este legat Cyberintul, pe care îl Cyberint. Cyberintul, sau cum vor ei să-l numească. Exact. Despre asta cred că lucrurile trebuie discutate în paralel, pentru că, cu permisiunea dumneavoastră, va trebui să și citim ce a spus acest domn. Cu siguranță. Este foarte interesant. Așa este. Bine ați precizat, domnule Chitic. Este extrem de interesant. Nu este dincolo de
extrem de interesant. Să-i lăsăm și pe telespectatori să tragă concluziile, pentru că... Este de o gravitate, atenție, uriaș. Fără precedent. Așa deci este. Dumbravă, când vorbea el, acum niște ani în urmă, despre câmpul tactic și despre culoare și despre asta, el făcea mai degrabă o prezentare și mai degrabă vorbea despre ce s-a întâmplat în trecut. În momentul de față este pentru prima oară când un gradat, nu un purtător de cuvânt, nu un șef al SRI, șef civil, un gradat al SRI, iese și vine și ne spune pe față că vom fi cenzurați. Exact. Că partidele, atenție, partidele nu vor mai avea dreptul să deturneze votul. Adică cum să deturneze votul? Prin postări. Adică prin libera expresie, prin liberul gând și dreptul inalienabil la liberă exprimare se deturnează voturi. Se deturnează de la cine? Ea l-aș întreba eu pe domnul Și cu ce ar trebui să se preocupe și să se ocupe reprezentanții serviciilor de informații în mod normal? Stați că aici mai este, sunt trei calupuri aici. O să încep cu ultimul. Care, asta vă spun, este... Eu așa ceva n-am văzut. Adică nu ne spune doar că vom fi cenzurați și aici vom discuta pe larg cu permisiunea dumneavoastră, dar ne spune și următoarele. Asta înseamnă că contracarăm, mă scuzați, nu mi-aparține mie, campania online înseamnă că dacă discutăm de o agenție de informații sau de site-uri, le punem jos cu ajutorul ANCOM, cu ajutorul Directoratului Național de Cibernetică, în multe situații nici nu se știe că noi suntem în spate și facem toată treaba. Mergem către instituțiile care au atribuții de la închide, le dăm toate informațiile, iar ele iau acele măsuri. Deci, cine dau toate informațiile și practic le spune ce să facă? SRI-ul. Și mai departe. Dacă ajungem, atenție, mare atenție, vă rog foarte mult. Așa ceva nu s-a văzut de 33 de ani. Dacă ajungem și la persoane despre care știm sigur că fac treburile alea, adică se exprime în mod liber, adică deturnează voturi, adică ies din tiparul oficial de comunicare. Deci, dacă ajungem la persoane despre care știm sigur că fac treburile alea, la fel, luăm în mai puțin de o oră un mandat de securitate semnat electronic de director, de procuror, de procurorul general, de un judecător de la Înalta Curte de Casație și Justiție. Nu se mai face nimic pe hârtie, totul electronic. Știți de ce e totul extraordinar de interesant? Și aici, când spun asta, să știți că mi-asum o responsabilitate și niște riscuri pe care dumneavoastră nu le puteți sesiza dacă n-ați fi din perspectiva mea de avocat. Dar eu trebuie să o spun. Domnul Rog este soțul doamnei Rog. Doamna Rog este membră a Înaltei Curți de Casație și Justiție. Este judecător la Înalta Curte de Casație și Justiție. Poftim? Cum așa? Adică vorbim aici despre o membră, Lucia Rog. Lucia Tatiana Rog, soția domnului Rog. Atenție, un judecător despre care aș fi avut și am în continuare până acum cuvinte bune, fiind unul dintre cei mai echilibrați de acum. Dar este soția domnului Rog, care ia într-o oră mandați de la director până la judecător, până la ICCJ. Doamne, este de neimaginat. Adică ăștia ne închid într-o oră, doamnă. Păi uitați-vă la postul nostru de televiziune. Nu. Pe lângă... Postul dumneavoastră este închis în sensul că e nevoie ca oamenii să uite pe paginile noastre de internet pentru a vedea emisia dumneavoastră. Până nu o să se doamnă, ajungă și acolo, ne închid cu cătușe, Chiti. doamnă.
Până ajung și acolo. Cu cătușe. Haideți să spunem că SRI are și un departament specializat în schimbarea opiniilor oamenilor. Păi, doamnă, de asta vă spun, în momentul în care și aici sunt, uitați, aici sunt lucruri extrem de grave. În primul rând, domnul Rog vine și vorbește despre Curtea Constituțională și spune că acum e o curte constituțională care acum văd că ține cu România pentru că a aprobat, nu a respins excepțiile de neconstituționalitate ale legii ăsteia de siguranță cibernetică. Deci avem un general SRI care ce vine și ce face? Ne spune că acum avem un CCR, o curte constituțională care ține cu România. Adică în vechea formulă nu ținea cu România? Ce știe SRI-ul? Ce știe SRI-ul? Păi, și cum își permite SRI-ul să emită judecăți de valoare asupra Curții Constituționale? Acum e bună, înainte era nașpa. Ce discuții au loc în casă între domnul și doamna Rog? Doamna Rog, încă o dată, Lucia Tatiana Rog, spun încă o dată și nu o spun pentru a o peria, pentru mai știu eu ce, pentru a avea încă bunăvoința și deschiderea față de pedoariile mele atunci când le am la Înalta Curte de Casație și Justiție, nu de puține ori în fața doamnei Rog. În multe cauze complicate. Și care, v-am spus, a dat dovadă de echilibru. Dar eu îmi pun întrebarea. Când soțul doamnei Rog vorbește așa în afara casei, nu vorbește la fel și în casă? Domnul Coarnă, pentru că ați vrut să interveniți, vă rog. Eu vreau să fiu mult mai simplu și mai direct. Domnul Rog ne spunea că a reușit să acopere Curtea Constituțională. Adică acum nu mai au niciun fel de emoție pentru că cu ceva timp în urmă era un dezechilibru acolo, iar Curtea Constituțională era cu adevărat compusă din o mare parte din judecători, adică 6-7 judecători care analizau altfel decât așa cum își dorea SRI. De această dată așa este. Curtea Constituțională este acoperită de SRI, numai ultimele două numiri, dacă le vedeți, prietenul meu de la Parchetul General, domnul Bogdan Licu și așa mai departe, sunt oameni care aparțin sistemului. Și atunci este clar că domnul Rog ne spune sau ne face o descriere a noului câmp tactic. Acum avem de-a face cu acest câmp tactic de a bloca canalele mediatice care încă mai au curajul să spună adevărul. Asta este în România. Probabil că lucrurile astea se vor întâmpla pentru că noi care ne opunem suntem puțini, chiar foarte puțini. Uitați-vă în presă, cu excepția dumneavoastră, nu știu dacă mai există un alt trus de presă care încearcă să analizeze subiectele care afectează societatea noastră. Mă uit pe toate celelalte televiziuni, discută doar despre Pandele și Firea, iar în spatele acestei știri nimeni nu vrea să vadă. CFR Marfă este în lichidare, Hidroelectrica se privatizează. Păi fix Astăzi, când vorbeam despre CFR Marfă, domnule Coarnă, s-a întâmplat ca pagina noastră de Facebook să fie brusc închisă. Păi, vedeți, celelalte televiziuni au venit comandă să vorbească despre speța de la voluntari. Nu știu ce e acolo. Eu cred că sunt fapte de natură penală. Nu contest lucrul ăsta. Dar ca să ocupi prima pagină zi de zi, timp de 10-12 zile, în condițiile în care Hidroelectrica, știți că noi am discutat mult în emisiunea dumneavoastră cu acel PLX 143, a fost scoasă la privatizare, iar CFR Marfă este introdusă în faliment, și nimeni nu discută aceste lucruri. Noi discutăm doar despre voluntari și despre conflictul intern al PSD, Ciolacu, familia Pandele, Firea, pentru că acolo e un conflict intern, iar speța asta, cine știe, domnul Chiti cred că știe mai bine decât mine, speța asta vrea să regleze niște conturi politice în PSD. Dacă privim cu atenție cine profită de această știre, Marcel Ciolacu. I-a acoperit frauda în ceea ce privește Hidroelectrica și CFR Marfă și scapă și de doamna Firea din PSD ca un eventual contracandidat. Știu eu unde vrea să meargă dumnealui la președinție sau în alte zone. Asta este, din păcate. Domnul de la SRI ne-a spus în direct și pe față că ei deja
nu au niciun fel de problemă cu societatea civilă și dacă e nevoie o să o închidă. O să o închidă la propriu. Ne-a explicat că într-o oră obține mandate, într-o oră o să ne rețină, o să ne aresteze în sistem electronic, adică nu oricum. Exact. Atenție Mare, practic ne-a transmis un semnal de alarmă. Eu cred că trebuie, dar nu știu în ce măsură eu, din ce în ce mai mult sunt dezamăgit pentru că societatea nu reacționează. Societatea noastră nu e o societate pregătită pentru acest tip de acțiune. Este o societate care, practic, va spune, știu eu, de acord cu voi SRI, de acord cu voi cei care vreți să ne reintroduceți în dictatură, de acord cu voi trădătorilor, de acord cu voi oameni care ați distrus România. Cam asta este abordarea în România de astăzi. Din păcate. Din păcate. Din păcate și vreau să vă mai spun faptul că pe lângă faptul că ne-au închis și pagina de Facebook. Da, vă mai închis și cealaltă televiziune. Da, am primit astăzi de la CNA 2 amenzi a câte 20.000 de lei pentru că informarea cu privire la un subiect, fapt sau eveniment nu a fost corectă, verificată și prezentată în mod imparțial și cu bună credință. Vorbindu-se în emisiunea Starea de Veche despre depopularea după vaccinare, raport OMS recent arată că una din 6 persoane din lume suferă de infertilitate, contractele secrete cu Pfizer și Moderna, primele prețuri ale vaccinurilor gratuite, da? Și problema principală a contractelor au fost printre subiectele dezbătute în acea emisiune și pentru care, iată, o mică amendă de 20.000 și am mai fost încă o amendă de 20.000 pentru știrea exactă. Apropo, domnule Coarnă, fix despre ce discutam noi în acea zi, PLX 145, această emisiune a fost amendată. Cred că eram și eu aici. Probabil, domnule Chitic. Deci, fix pentru acea emisiune în care am prezentat toate datele, în care am despicat. Am discutat un proiect de lege la momentul respectiv, l-am dezbătut în spațiu public. Lucru care era înregistrat în Parlamentul României. Nu am venit cu invenții, nu am mințit, nu am transmis informații false ori eronate. Uitați-vă că deja acest PLX 145, acum cred că e legea 156, a început să producă efecte despre care nimeni nu vorbește. Vaslui, familie, 4:30 dimineața, 6 copii, intrat cu mascații peste familie, părinți încătușați, copiilor li s-au pus păturile în cap la propriu. Cel mai mare copil având 12 ani, la ora 4:30 dimineața. De ce? Exact ce discutam noi, articolul 5, aliniatul 1, litera, acea sărăcie extremă. Adică statul român ne-a adus în sărăcie extremă, după care ne arestează. Ăsta e statul român, ăsta e SRI, ăsta e SIE, ăsta e Marcel Ciolacu, ăștia sunt cei care ne conduc. Practic ne așteaptă zile extrem de complicate și grele. Bun, acum, domnul Coarnă, că vorbeați de război între Firea și Ciolacu, război sau Ciolacu și Firea. Război intern. Foarte corect, foarte corect. Numai că, din perspectiva PLX-ului 145, e corect ce i s-a întâmplat doamnei Firea. Nu știu ce implicări sunt acolo, dacă e implicată direct, dacă știa, dacă nu știa, dacă a fost implicată, dacă... nu contează. Dar vi se pare corect că Global News primește 20.000 de lei amendă pentru dezvăluirea... Știți de ce? Da, mi se pare corect. Pentru că nu ați respectat corectitudinea politică. Ce nu mi se pare corect din partea domnului Rog și CyberInt, atenție, această CyberInt, domnul Rog este șef la Poliția Gândirii. Eu vă invit pe toți, cei care ați citit, să recitiți, cei care n-ați citit, să citiți. 1984, Orwell. Dacă vreți să înțelegeți ce se întâmplă acum, dar cu niște tușe bine puse de hăt din anii 30, de când a fost 40, când a fost scrisă. Problema este că veți redescoperi zilele pe care le trăim. Domnul Rog este șeful la Poliția Gândirii, ca să vorbesc așa. Deci, el este. Numai că problema noastră majoră, doamnă, este că Ciolacu și Iohannis și toți ăștilalți sunt ipocriți. De ce sunt ipocriți?
Pentru că n-au instituit încă un minister al adevărului. Noi nu avem... Uitați ce ne spune încă o dată. Vă rog să mă scuze, dar eu citez acum pentru că acum, așa sigur o să fim amendați. Iau lumină de la șeful Poliției Gândirii, da? Absolut. Ce ne spune el? Deci din martie avem lege care ne obligă să acționăm. Ce face centrul în această situație? Dacă acea companie e una care dezinformează, campanie este una de dezinformare, un atac hibrid la ordinea constituțională, adică influențează alegerile. Influențarea însemnând că voința electoratului, care e parte din Constituție, este schimbată, adică votul nu mai e conform voinței fiecăruia. Dom'le, haideți să ne înțelegem. Eu sunt de acord cu totul. Cum aș putea eu să nu fiu de acord cu ce spune domnul Rog? Păi domnul Rog, eu îmi fac statuie la el, că dacă nu ajung la pușcărie. Da? Dar eu ceea ce nu apreciez la domnul Rog este ceea ce, că nu ne spune ce este informare. Ca să știm ce e dezinformare. Nu ne spune ce este ordinea constituțională, adică neinfluențarea alegerilor. Ce trebuie să spunem ca să nu influențăm alegerile? Ce trebuie să spunem să nu fac... Dom'le, eu am nevoie acum de la domnul Rog de o carte, domn. Un ghid. Ce am voie să gândesc? Ce am voie să spun? Pentru că dacă nu am asta, eu mă duc la pușcărie, domnule. Domnul Rog. Haideți, domnule, cu ghidul ăla pentru toți. Vă rugăm noi frumos. Că uite, oamenii ăștia iau amendă. Amendă după amendă? Le sunt închise astea. Domnule, nu se poate, domnule, nu ne lăsați de capul nostru. Ne scoți din grilă, ne închizi pagina de Facebook. Vă rog, domnule Coarnă, mă scuzați. Nu sunteți singurii care ați fost sancționați în legătură cu pelixurile despre care discutăm noi astăzi. 143, 144 și 145. Eu, dacă m-am opus, am fost sancționat cu diminuarea indemnizației 50% timp de 6 luni și cu diminuarea timpilor de intervenție în Camera Deputaților la 10 secunde. Asta este atitudinea conducerii Camerei Deputaților și ulterior a deputaților care au votat această care e decizie. conformă cu viziunea SRI-ului. Care conformă cu viziunea SRI-ului. Adică, domnul Coarnă, aia înseamnă că al nostru Parlament este dirijat de onor SRI. Așa bineînțeles. să înțeleagă oamenii pe direct și pe românește. Dar știți de ce spunem asta? Pentru că încă nu ne-a fost... Dom'le, vrem să știm, putem să spunem că SRI e în tot și în toate. Adică eu nu spun nimic rău de SRI. Eu spun Exact. că e mare și puternic. Că e prezent. Domnul Chitic, Omnic. constatăm lucrul ăsta. Nici nu trebuie să mai spunem. Este evident că SRI este în tot și în toate. Bine, asta e o consecință a oamenilor politici slabi, de generații întregi, de 30 de ani. Pentru că înainte dirija politicul serviciile, nu invers. Acum s-a schimbat aceasta, s-a făcut o rocadă. Avem articolul 30, da? Alineatul 2. Cenzura de orice fel trebuie să, da, este respinsă, da? Nu avem ce să... Nu există. Păi acum ne gândim dacă libertatea presei nu mai este în vigoare. Dacă omul nu mai poate să-și expună părerile, ideile pe Facebook. Păi înseamnă că ne-am transformat într-un stat nu comunist. Suntem mai rău decât în statul comunist. Această formă de neomarxism este atât de dură încât suntem închiși și practic se caută controlul social din toate punctele de vedere, doamna Solomon. Dragi telespectatori, noi trebuie să ne trezim cu toții. A spus bine domnul Coarnă, nu există încă o societate civilă atât de numeroasă care să reacționeze la orice decide de genul ăsta. Deci astăzi, dacă domnul Rog, și eu o să-l rog acum, să ne spună ce a vrut să spună autorul cu această declarație. Eu domnului Rog, atenție, eu am luat-o foarte personal. Și așa cum ar trebui să o luăm fiecare dintre noi. Eu am luat-o personal pentru că sunt la o oră distanță de pușcărie. Orice aș spune. De ce? Pentru că nu știu ce să spun. Domnul Rog, învățați-ne, domnule, ce să spunem. Ce avem voie de spus să spunem. Vă rog frumos. Deci sunt două variante. Doamnă, nu glumesc. Sunt două variante, două posibilități. Ori domnul Rog vine acum și dă un manual pentru fiecare cetățean în care să ni se spună foarte clar ce avem voie să gândim, ce avem voie să spunem, cum avem voie să ne purtăm, pe cine avem voie să votăm. Ori își dă demisia.
Nu există dubiu, doamnă, aici. Iar după ce a spus această enormitate, asta în contextul în care Predoiu a și modificat codul de procedură penală și în dosarele importante poți să te duci doar cu Ornis. Cu alte cuvinte, vei fi apărat eu, dacă azi voi fi luat de unul de aici, pe baza unui mandat de siguranță națională. Să vedeți cum se închide totul, doamnă. Deci ăsta e pe mandat de siguranță națională. Informațiile din mandatul de siguranță națională cum sunt? Clasificate. Cine are dreptul să se uite într-un dosar cu informații clasificate? Doar avocații care au dreptul să se uite pe un dosar cu informații clasificate. Cine? Doar Ăia corniți. acoperiți în SRI-ului, avocații care sunt Avocații SRI-ului. Păi ca să înțeleagă oamenii clar. Exact. Păi nu, urma să spun. Avocații care sunt unși de SRI. Eu nu o să primesc niciodată Ornis, vă dați seama, da? Niciodată. Deci Bă, dacă eu ce spun acum legat de ROG, este interzis lucrul ăsta. categoric, dom'le, nu mai avem drept la apărare, nu mai avem drept la liberă exprimare, nu mai avem drept la nimic. Iar domnul ROG vine și ne spune asta, dar nu ne spune complet. De asta vă spun. Ne și detaliază, domnule Chitic, dar terminați-vă ideea pentru că aici eu ce vă spun, că fiecare dintre noi, că spunea distinsul meu coleg de la AUR, spunea, domnule, societatea civilă nu mai iese. Domnule, societatea civilă, să știți, că nu e atât de idiotă. De data asta, în momentul de față, societatea civilă atunci când spune, dom'le, eu ce fac? Am copii acasă. Vine un dement de ăsta, îmi ia mandat într-o oră, voi fi apărat de un securist și voi fi judecat de colegii soției domnului ROG, care domnul ROG îmi dă mandatul, colegii soției domnului ROG mă judecă și îmi spune că într-o oră mă duc la pușcărie. Doamnă, deci noi ce vorbim aici și știți care e problema? Știți care este semnul că este ultimul loc în care se poate vorbi liber? Simțim pe pielea noastră, domnule Chitic, Global News simte, da, pe pielea lui acest post de televiziune. Odată că îl scoți din grilă, deși este în lista maschierii, deci nu ai niciun drept legal să-l scoți, n-ai nicio scuză, n-ai nimic. Păi, doamnă, știți de ce? Pentru că, uitați, aveți invitați așa. Aveți invitați care vorbesc cum vorbim noi. Aveți invitați care sunt la limita pușcăriei. Ni se spune asta. Pentru că, prin ce spunem noi, cineva ar putea înțelege că influențăm electoratul. Să nu mai voteze partide în componența cărora sunt indivizi care au făcut Academia SRI. Cum este și domnul Ciolacu. Da? Cum este și domnul Ciolacu. Că n-a trecut-o. Asta se datorează doar calităților deosebite ale dumnealui. Dar sau nu? Cred că a avut o rebufnire, o remușcare, vedeți, a fost o furtună interioară. Gândurile domnului Ciolacu la un moment dat au spus, domne, nu poți să faci parte din securitate, și a plecat. Pe bune? Noi credem asta? Eu cred că pur și simplu domnul Ciolacu avea niște bișnițuri de făcut prin Buzău și prin alte ale. Și nu s-a mai dus pe la școală și au zis, băi, vrem noi să trecem și astea, dar nici chiar așa. Cred că asta s-a întâmplat. N-a fost nicio luptă internă. Sunt eu colaboraționist cu sistemul, sunt eu sistemist, că e sistemist. Că dacă nu era sistemist, nu era prim-ministru. Avem voie să spunem asta, domnul Rog? Domnul Rog?
Am voie să spun asta? Se întreabă chiar și Marian Cucșa, vicepreședintele Comisiei pentru executarea controlului parlamentar asupra activității Serviciului Român de Informații, care a reacționat ca urmare a declarațiilor făcute de generalul SRI Anton Rog, domnule Chitic și stimați invitați, și spune: halucinant! Generalul SRI Anton Rog, directorul Centrului Național Cyberint, amenință public partidele politice care nu sunt de partea sistemului. Astfel, potrivit generalului, începând cu alegerile de anul viitor, nu se va mai putea repeta situația din 2020, când unele partide s-au folosit de campanii pe rețelele sociale pentru a convinge românii să voteze, invocând modificările recente ale legislației, prin care consideră mesajele unor partide că pot fi considerate drept atacuri la ordinea constituțională în mod total subiectiv de către oameni precum domnul Rog, care își doresc crearea unui nou câmp tactic. Este înfiorător acest avertisment al domnului Rog pe care îl lansează public în perioada în care am fost, spune domnul Cucșa, vicepreședinte al Comisiei de Control a SRI din Parlamentul României. Nu mi s-a întâmplat să văd o asemenea atitudine din partea reprezentanților serviciilor, însă observ că domnul Rog nu are niciun fel de rețineri când vine vorba despre încălcarea tuturor principiilor democratice și constituționale. Doamne, s-a terminat jocul. Doamnă, jocul s-a terminat. Asta ne-a spus acum Rog. Cu alte cuvinte, 2024 este iarăși o chestiune pe care o fac de ceva vreme. 2024 există o singură posibilitate, o singură șansă de a scăpa de chestiunea asta. Un val de 60-70% care să ducă partidele suveraniste în Parlament. Deci, un partid care va avea 15, 20, 25% nu va face nimic. Va face figurație. Ba mai mult, va fi scuza perfectă pentru a lua și mai multe măsuri de genul ăsta. Deci, în 2024, nu știu, domnul Rog, am voie să spun asta? Vreau și eu să știu. Dar să ne dea acum un mesaj. Pentru că până când vine cărticica, nu știu, poate dacă spun asta, cine știe, poate mă duc la pușcărie. Sau poate mă voi duce la pușcărie pentru că am spus că serviciile secrete din România trebuie demilitarizate. Nu trebuie să mai avem cel mai mare capital, cel mai mare buget per cap de locuitor pentru serviciile de siguranță, de securitate. Din NATO! Doamnă, SUA nu are, bun, ei sunt mulți. Deci nu vorbim în cifră absolută, Doamne ferește. Dar per cap de locuitor, România alocă cel mai mult serviciilor secrete în condițiile în care serviciile secrete în România, spre deosebire de celelalte țări din NATO, au voie să desfășoare afaceri și în interiorul României. Motiv pentru care serviciile secrete în România dețin tot ce este semnificativ. Securitatea. Doamnă, tata, domnul Rog, am voie să spun asta? Să știți că domnul Cucșa a concluzionat solicitându-i de urgență, și o să citez domnului Anton Rog, să-și prezinte demisia din funcțiile pe care le deține. Eu cred că ar fi momentul ca cele două comisii din Senat și Camera Deputaților, care gestionează SRI, să se întrunească într-o ședință de urgență. Trebuie convocat Parlamentul. Excepțională. Trebuie convocat Parlamentul și trebuie discutat acest subiect. General SRI care amenință partidele cu arestări. Aia înseamnă început de dictatură. Dar cine să convoace Parlamentul? Marcel Ciolacu, care e produsul SRI? Cine să convoace Parlamentul? Cine? Nicolae Ciucă, care la fel este un produs al serviciilor de informații? Klaus Werner Iohannis, care este președintele trădător al României. Acești oameni care au vândut și vând România, au pus-o pe o tarabă, nici măcar nu vând ceva din țara asta, fac cadou marilor corporații. Toate resursele din România, am discutat, mi-am asumat riscuri, am fost sancționat, nu contează, să-mi ia tot salariul și vorba domnului Chitic, poate iau o listă sigur cu noi și ne vor aresta până la urmă, credeți-mă. Spuneam că vom fi sancționați, am fost. În 2024 probabil unii dintre noi vor fi arestați. Pe motive de tipul ăsta, informații, divulgare de informații de nu știu care. Adică în momentul în care spui adevărul,
riști pe această lege. Eu am tot contestat la Curtea Constituțională toate idioțienile astea care practic afectează în tot libertatea de exprimare și afectează însăși democrația în esența ei. Mă gândeam acum în timp ce vorbea domnul Chitic și în 1989 cei care astăzi vor să reintroducă comunismul erau copiii acelui sistem, aveau 5, 6, 7, 10 ani pentru care noi am luptat, am riscat să le creăm o societate liberă, democrată, cu drept la liberă exprimare, cu respectarea dreptului de mișcare și așa mai departe. Lucruri pe care ei vor să le închidă. Acești copii pe care noi am protejat și am crescut, ei vor să ne închidă aceste pârghii democratice, ei vor să aresteze democrația. Este un atac la democrație în esență. Acest general Serii trebuie să plece, să zboare și trebuie cercetat, dacă nu penal, trebuie cercetat cel puțin disciplinat, administrativ. Omul ăsta face o amenințare directă la dreptul constituțional, la suveranitatea României și la statul de drept. El asta face. Omul ăsta, acest rog. Acest rog trebuie să fie cercetat de îndată. Parchetul general ar trebui, parchetul militar... Și să fie judecat de cine, domnul Asta Coarne? voiam să întreb eu. Stați puțin. E foarte interesant. Cine îl va judeca pe domnul Rog? Colegii doamnei Rog? Da, așa se vede. Dar Păi nu, așa este. Aici arată binomul. Ăsta înseamnă noi binom. vorbeam, domnul Chitic, noi vorbeam din perspectiva dreptului penal și vorbeam din perspectiva teoretică a dreptului penal. Păi teoretic. Teoretic vorbind acum, domnul Rog, am voie să spun asta? Cu permisiunea domnului Rog, o să spun că în situația în care s-a pus domnul Rog prin cele două afirmațiuni, cea referitoare la Curtea Constituțională și cea cu mandatul într-o oră, care pleacă de la directorul SRI până la judecătorul de la Înalta Curte de Casație și Justiție. În momentul de față, domnul Rog, sper că îmi dați voie să spun acest lucru înainte să mă luați de pe stradă, se impune fie demisia domnului Rog, fie demisia doamnei Lucia Rog. Deci după această afirmație, cele două afirmații, sunt două, o apreciere directă la Curtea Constituțională, cea care a dat decizii care sunt pendinte, care produc efectele juridice și pe care doamna Rog trebuie să le aplici. Ori, din punctul de vedere al domnului Rog, constatăm că deciziile CCR nu au fost luate de o curte constituțională care ținea cu țara. Poftim? Nu era o curte constituțională acoperită în tot de SRI. Între timp au acoperit-o. Da, este adevărat, domnul Coarne, numai că aici, cu permisiunea domnului Rog, o să-i cer demisia domnului Rog, în condițiile în care acesta nu o să-și dea demisia. Știu că doamna Lucia Tatiana Rog este o judecătoare care are prestanța unei judecătoare și cu tot regretul, pentru că v-am spus, era și este unul dintre judecătorii echilibrați de la Curtea Constituțională. O să-i Nimeni nu-i perfect, domnule Cu tot regretul, o să-i spun că trebuie să-și dea demisia. Deci nu se poate să stai în casă cu o persoană care gândește așa și care va veni la curtea la care tu lucrezi cu mandate pe care el vrea să le execute într-o oră. De unde știe domnul Rog că într-o oră va fi și în mai puțin de o oră un mandat de securitate semnat electronic de director, de procuror general, un judecător de la UCCJ? Și asistăm de unde știe că în mai puțin de o oră? Și asistăm la lipsa de reacție a Comisiei SRI a Parlamentului, da? Doamnă, care asistă impasibilă, Comisia da? SRI a Parlamentului sunt agenți SRI. Au fost întotdeauna. Și atunci este oameni o amenințare de influență la... controlați în proporție 90%, hai să nu spunem 100%. Este o amenințare la democrația din România? Nu este o amenințare. Este o condamnare. Nu e amenințarea, este când îți spun s-ar putea să, dacă s-ar putea să. Acum asta este o condamnare. Sentința și decizia a fost dată în mai puțin de 3 fraze de domnul Rog. S-a terminat. Domnul Rog, șeful la Poliția Gândirii,
a pus punct a tot ce înseamnă drepturi și libertăți în România. Și ne spune că dacă nu, în mai puțin de o oră. Dar de unde știe? De unde știe el ce va face? Cum va lucra procurorul? Sau judecătorul? Sau poate pentru că e judecător de la UCCJ știe, prin intermediul doamnei soție, doamna Rog. Știți... Da, știu tot, ei știu tot. Eu știu că ei știu tot. Știu tot. Dar măcar să rămânem în niște aparențe. Domnule Chitic, domnule Florea, domnule Coarnă, domnul Rog a acordat un interviu zilele trecute unei platforme educaționale. Da? Despre asta vorbeam. Și a spus, dar a dezvăluit și felul în care procedează, apropo de cum știe că într-o oră se întâmplă lucrurile astea. Ne-a spus așa, că deține un departament specializat în manipularea oamenilor, până la punctul la care îi determină pe aceștia cu lejeritate să facă lucruri pe care în mod normal nu doresc să le facă. Citez, avem un departament extrem de performant care se ocupă de un concept care se numește inginerie socială. Da? Și ingineria socială reprezintă controlul sau schimbarea artificială a grupurilor din cadrul societății. Alte surse vorbesc despre faptul că este o disciplină aplicată în cadrul științelor sociale și se referă la eforturile de a influența atitudinile și comportamentele sociale pe scară largă de diferite entități, fie de către guverne, mass media, grupuri private sau chiar de către persoane pentru a produce caracteristici dorite într-o populație sau într-un grup țintă. Pe scurt, din declarațiile domnului Rog, da? Către intervievatorul de la acea platformă. Peste o lună, noi putem să te determinăm printr-un link, printr-un SMS, un atac de inginerie socială care utilizează mesaje text mobile false pentru a păcăli oamenii să descarce programe, să partajeze informații sensibile sau să trimită bani infractorilor cibernetici, printr-un telefon pe care ți-l dăm, să faci o acțiune pe care noi dorim să o faci împotriva voinței tale. Da? Asta înseamnă inginerie socială. Să te determinăm să faci ceva ce tu în mod normal nu vrei să faci. Și, cum să-ți spun? Să-l faci cu plăcere și să-ți dorești să faci treaba asta. Aici e frumusețea. Și, ca să vă spun, am testat asta pe colegi de-ai noștri. Spune domnul Rog, da? Deci citesc din domnul Rog, ca să se înțeleagă. Un șef al nostru din trecut, căruia i-am raportat noi ce și cum, așa cum raportează militarii, a zis, nu există așa ceva. Bine, domnule, i-am spus eu. L-am lăsat o săptămână. Am studiat un pic ce îi plăcea să facă în timpul liber și i-am oferit un abonament pentru un tur cu un Ferrari. Și trebuia să ne dea numărul de telefon, CNP și toate astea. Ni le-a dat, după care i-am dat un SMS înapoi. Mulțumim, o să vorbim la Ferrari să vă dea și turul. A zis, bă, voi sunteți nebuni la cap. Știm, a răspuns domnul Rog. Doamne, spălare pe creier. Dacă în perioada comunistă, la începutul ei, aveam acei torționari care făceau toate nenorocirile în temnițele comuniste cu toți deținuții politici, ne-am întors acum 70-80 de ani și asta se întâmplă acum prin mass media. Cheltuim 3,2 milioane de lei pe un asemenea program, când noi suntem la pământ cu educația și cu învățământul și cu sănătatea și cu toate. Noi ar trebui să investim bani aici, dar tot ce înseamnă control social se investesc sume colosale. Păi, și din banii cui noi luăm bani de la europeni ca să ce? Să facem Alcatrazul nostru să fie România un fel de Fortul 13 Jilava? Adică de ce facem treaba asta? Atenție. Deci dacă s-ar băga bani în educație, te-ar face neprost. Fiind neprost, te-ar face mai greu controlabil prin programele lor de Clar. Mai greu manipulabil, da? corect. Ori, tu, cetățeanule, trebuie să fii cât mai prost, cât mai labil, cât mai puțin informat, pentru că atunci când îți dau ăștia un SMS, tu să sari întocmai și la timp. Știți cu ce nu vă sună cunoscut chestia asta cu ingineria socială, cu ce s-a întâmplat pe 13, cât era februarie, nu știu, cu taia, cu... Nu mai țin minte. Eu o traduc ca spălare pe creier. Nu, cu luminițele. Luminițele din 10 august sau înainte, cu ordonanța 13. Nu vă pare cunoscut? Nu țineți minte cum au venit mesajele alea extrem de bine făcute, extrem de bine țintite, programul în care îți spunea unde să te duci, cu cine să te întâlnești. Deci lucrurile astea pe care ni le spune șeful la Poliția Gândirii, domnul Rog, Anton Rog,
șeful gândirii noastre, ne spune și ce va face, cum ne va educa, cum ne va reeduca. Deci, practic, domnul Rog ne spune că ne va reeduca pe toți. Ăia care sunt educați n-au nevoie pentru că ăia sunt spălați pe creier deja. Ceilalți vor trece printr-un program intensiv de reeducare. Iată, prin niște chestiuni pe care nici nu le poți gândi. Chitic, până atunci trebuie să eliminați oponenții. Exact! Iar ăia care nu sunt spălați pe creieri și care mai vorbesc, pentru a nu strica ordinele și programele alea de spălare pe creier, ăia trebuie să eliminați într-o oră. Dacă îmi permiteți, o să mai continui să vă citesc din ce am mai declarat în acel interviu, pentru că este extrem de interesant și zic eu că merită să auzim cu toții. Urmează a treia amendă de la CNA. Posibil, domnule Coarnă, sau eu știu ce, să ne mai închidă lumina, probabil, că aerul condiționat văd că știți, se joacă cu el și cu sufletul nostru, dar rezistăm. Știți că ne place căldura. Unii dau bani. Ne-au nimerit bine, ne place căldura, ne place sauna, ne place așa, știți, să fie bine și cald. Ce înseamnă punerea în aplicare, da? Deci, ingineria socială, ne spune domnul Rog, în domeniul cyber security, mai ales în punerea în aplicare a mandatelor de securitate națională, joacă un rol important, crucial. Ce înseamnă punerea în aplicare? Înseamnă că oameni sau sisteme hotărăsc să fie intruzivi, să facă acțiuni care se transpun în amenințări la securitatea națională. Noi monitorizăm toate astea, aflăm de la parteneri, de la resurse umane, le descoperim, facem o solicitare la parchetul general, la înalta curte și un judecător decide într-un final dacă ce prezentăm noi acolo are suficiente probe astfel încât să ne dea un mandat de securitate națională în baza căruia noi să-i restrângem drepturile constituționale, adică să fim intruzivi cu el în toate felurile, pe sisteme, pe dispozitive, să ne folosim întreaga capacitate pentru a sustrage date de la el, pentru a elimina acea amenințare. Este extraordinar. Uitați, știți care e chestiunea? Chiar acum o să fac un exercițiu cu dumneavoastră. Să vedeți că săptămânile trecute, sau săptămâna trecută... Ca o colată, dar ne scuză-mă, cum te aducem parteneri? Colaboratori, adică? Da. Nu? Și ai mai spus ceva de reeducare? De reeducare, da. Și dacă mă lăsați să închei acest paragraf, în astfel de situații, completează domnul Rog, când tehnologic nu avem top of the top, cel mai performant echipament, pentru că noi suntem România, nu Statele Unite ale Americii, Marea Britanie ori Israel. Folosim foarte mult ingineria socială, complementar la poveștile astea. Echipa asta din SRI, extrem de creativă, de-a dreptul, nu sunt sănătoși la cap. Da, doamnă. Și uitați, pentru chestiunea, apropo de treaba asta, încerc să găsesc acum, uitați, nici nu știam că va fi nevoie, sper să le găsesc. Nu-i nimic. Până găsiți dumneavoastră, domnule Chitic, întrebat de intervievator, în glumă, dacă nu cumva și întrebările sale i-au fost induse prin manipulare psihologică, generalul Anton Rog a răspuns amuzat. Nu e o ședință de mentalism. Marea întrebare de aici acolo nu e cât de eficient e departamentul SRI deconspirat de generalul Rog în stocarea de informații a infractorilor, ci în ce măsură tehnicile respective nu ar putea fi folosite de serviciul secret în manipularea civililor de rând, în numele anumitor interese, nu? O întrebare cât se poate de legitimă în condițiile în care în România se știe controlul Parlamentului, al societății civile, al presei în privința serviciilor secrete este quasi nul. Este incredibil ce auzim de la un om pus în acea funcție, doamnă. Vorbim de o comisie la Parlament condusă tot de către SRI. Rămâi fără cuvinte. Da, pentru că asta continuă, de fapt, din 2020 cu cea medicală până în zilele noastre. De fapt, e o formă totală de... Deci această inginerie socială este o ramură extrem de controversată la nivel mondial, considerată mai degrabă ca ceva negativ și periculos. Iar despre cei din echipa SRI aflăm de la domnul Rog că nu sunt sănătoși la cap. Adică, în traducere, sunt gata să treacă peste orice limite. Corect? Da. Este, din aceste dezvăluiri. Din aceste dezvăluiri. Uitați că le-am în față aici, nu aveți o cameră. Dar eu o să pot să dau pe
telefonul meu să vadă cei care se uită în direct la noi. Deci pe data de 4/07, undeva la ora 5:26 AM, 5:26 noaptea, mi-au fost sparte conturile de Microsoft, de Yahoo și cele de Facebook. Deci contul tău a fost adresat. Cod de confirmare, alertă de conectare. Deci asta s-a întâmplat, suntem pe 40, pe cât suntem? Pe 18, fix acum 2 săptămâni. Ce vedeți dumneavoastră aici pe computerul meu, cei care sunteți în direct pe pagina mea de Facebook, vedeți, s-a văzut foarte clar cum, ceea ce au spus. Acum avem și confirmarea. Dom'le, deci ei intră în aceste lucruri, vă și spun, aproape dintr-o locație, am observat o conectare neobișnuită de pe un dispozitiv sau dintr-o locație pe care nu o folosești de obicei. Ai fost în mod evident nu la 4 iulie 2023, la 5:42, în apropiere de București, România. Prin pădure, probabil, că acolo unde au ei cyberin-ul ăsta, toate lucrurile. Deci toate conturile mele, și la fel am primit și pe Apple și pe toate device-urile pe care le am, au fost forțate în ultimele 2 săptămâni. Am zis, dom'le, să o fi cu hackereală, o fi niște... Ori nu, oamenii ne spun ei cu subiect și predicat. Păi noi intrăm, să vedem ce face acolo. Dar știți care e problema? Ei n-au nevoie să intre. Le spun, domnul Rog, stați, domnule, vă rog, domnul Rog, vă rog. Nu mai intrați, domnule, că vă spun eu. Cât o să pot să ies, vă spun eu, nu ascund nimic. Eu ies și spun pur și simplu deschis ce am de spus. Cât o să mai am de spus, nu ascund nimic pe aici. Nu primesc nici de la ăia, sau bine că au intrat. Eu aștept acum să văd dovezile alea că sunt eu putinist și că primesc de la... Să-mi scoată acum, că tot mi-au scot-o și prin computer și prin Facebook și prin toate astea. Să scoată dovada că eu vreodată am cunoscut vreun rus, că tot îmi spun că sunt putinist. Da? Să vină cu dovada. Dar acum spun, domnule, nu mai e vorba de rus sau de putinist. Acum este vorba de ordine constituțională. Adică tot ce spui sau orice spui care ar putea să schimbe opinia cuiva, să deturneze votul. Păi domnule, dacă eu vă spun acum, dacă nu mai vreți securiști, votați CPN. Ce este? Este deturnare de voturi? În mod evident este. Campania electorală, stați puțin, hai să mergem mai departe. Campania electorală, doamnă, înseamnă deturnare de voturi. Pentru că dacă nu ar fi asta, există o luptă politică pe acele voturi. Nu avea sens. Deci, prin campania electorală vin 1, 2, 3, 5, 7 competitori, fiecare spune ceva și unul care gândea, bă, mie îmi plăcea de Ionel, dar a venit Vasilică și Vasilică vine spune mai bine. Ce a însemnat asta? Păi, pe Ghiță, Vasilică l-a deturnat să nu-l mai voteze pe Ionică, pentru că asta înseamnă campania electorală. Nu deturnare de voturi. E o deturnare de voturi, dar e legală. Ca atunci când o deturnare de clientelă se întâmplă cu publicitatea. Eu mă spăl cu șamponul de urzici și vine altul și îmi spune, dom'le, dacă te speli cu șamponul de frunză de nuci, dom'le, o să-ți faci părul, uite, măciucă. Ce a făcut ăla? Ăla m-a deturnat. Cu alte cuvinte, doamne, eu vin și vă spun toate astea pentru a înțelege că ce spun oamenii ăștia practic ne explică cuvânt cu cuvânt că nu mai avem voie să spunem nimic altceva decât este permis. Asta ne spun. Și cum nu este încă dom'le, e neloială. Este cum i-aș explica soției domnului Rog, Doamne judecător Rog, ce spune domnul Rog nu e previzibil, nu e o lege previzibilă. Cu alte cuvinte, cum știu eu să nu mă duc la pușcărie? Ce trebuie să nu spun, domnul Rog? Spune-ne, domnule, ce nu trebuie să spunem. Hai să ne punem foarte clar un manual. Un manual. Dacă spui aia, într-o oră, ai deja mandatul de cutare. Cu judecător cu tot, de la CCJ. Interpretare, deturnare de voturi, să spunem, ca și traficul de influență. Este un fir foarte sensibil aici. Dacă eu vă recomand pe dumneavoastră să mergeți la magazinul X să lucrați, fac trafic de influență?
Dau un exemplu. Dacă eu vă conving să nu mai votați PSD de 3 decenii pe orez, ulei și făină, pentru că poate singurul pol naționalist și unicul, și sigurul de fapt este AUR, să-l votați, dați o șansă. Înseamnă că am schimbat polul comun. Nu e doar AUR, e și CPN-ul. Și CPN-ul. Dar eu spun acum de AUR pentru că e clar că fac parte din AUR și eu cred foarte mult în AUR. Păi și eu fac parte din CPN și cred foarte mult în CPN. Dar nu ar fi bine să scăpăm de PSD, doamnă, și de PNL, că ne-am săturat efectiv de partida asta. Pentru că de aceea au ajuns oamenii în servicii aici. Eu am rămas la dezvăluirile generalului Rog, domnule Coarnă. Am rămas la dezvăluirile făcute în acel interviu și vă întreb, ar trebui să ne panicăm? E ăsta un moment? Bineînțeles că da. Este efectul de tip mercurial. Ne încearcă, ne pregătesc pentru ceea ce urmează să se întâmple. Oamenii ăștia au planul foarte bine structurat, l-au stabilit și trebuie să fie pus în aplicare. Ne-a dat și o dată certă. Omul ne-a spus clar, pregătiți-vă că în martie începem arestarea partidelor politice care încă în România încearcă să mai transmită informații adevărate, să apere biserica, să apere suveranitatea națională, să apere resursele naționale. În momentul în care faci lucrul ăsta, vei fi reținut arestat pentru că ai încălcat legea domnului Rog, care este o lege total neconstituțională și este o atitudine dictatorială. Ceea ce spune omul ăsta, fără să faci o analiză prea profundă pe text, înțelegi sensul dictaturii, înțelegi sensul unei societăți închise, unei societăți în care cetățeanul va trebui să rămână cu capul plecat, fără să deschide gura, fără să ridice privirea sus. Va trebui să rămânem din nou, eu am trăit până în 89, aplicați de anumite probleme, aplicați de anumite decizii pe care nu le înțelegeam și nu eram de acord cu ele, dar eram crescuți în cultul ăsta și știam că nu avem voie să vorbim. Știam că nu avem voie să spunem nimic decât anumite elemente, așa cum spunea domnul Chitic și colegul de platou. Spuneți-ne ce avem voie să facem, ce avem voie să spunem, până unde putem mergem, la ce ne culcăm, la ce ne trezim și așa mai departe. Asta este definiția statului care, practic, elimină esența democratică, elimină libertatea de exprimare, elimină libertatea de mișcare. Nu întâmplător acele PLX-uri pe care le-am tot discutat cu acele închisori de cartiere de 15 minute. Ele vor produce efecte din 2024-2025. Și atunci, ca să nu piardă PSD și PNL, pentru că aici este discuția politică, noi nu să mai avem voie să desfășurăm o campanie politică online sau în mediile de informare în masă, pentru că domnul Rog o să vină și o să interpreteze că ceea ce spun eu este o informație falsă. Sau o să spună că este o dezinformare. Vorba de Chitic. Și care informare? Pentru că eu până la urmă și majoritatea celor pe care îi știu din anturajul meu am încercat tot timpul să separăm minciuna de adevăr. Am încercat tot timpul să transmitem românilor ceea ce se întâmplă cu țara asta. Am spus că urmează ca hidroelectrica să fie cedată gratuit, adică scoasă pe bursă, privatizată. Lucrul ăsta se întâmplă astăzi. Am spus că CFR Marfă va fi lichidat. Este lichidat. Am spus că urmează Nuclear Electrica, Rom Silva, toate rând pe rând vor fi distruse, vor fi puse la pământ. În momentul în care transmiți informațiile astea și spui că poporul ăsta va fi condamnat la sclavie pentru 300 de ani încolo, vei fi reținut condamnat. Pentru că domnul Rog o să vină și o să interpreteze într-un anumit context că acea informație nu e în legătură cu, știu eu, principiile dumnealui sau de fapt că el nu are principii. El e un pion într-o discuție și o dispută globalistă, că până la urmă să fim corect, 2024 nu o să fie o luptă între stânga-dreapta, curente politice. O să fie o luptă între curentul suveranist și curentul globalist. Aici este marea bătălie. 2024 va fi un an decisiv și pentru România. Dacă nu înțelegem lucrul ăsta, vom fi condamnați pentru încă 50-100 de ani să reintrăm în dictatură și să intrăm în rândurile Plutonului. Chiar dacă domnul Rog ne spune că și anunță public că începând cu alegerile de anul viitor nu se mai repetă situația din 2020, se poate lăsa și cu arestări. Da, am mai avertizat. Păi nu v-am explicat? Au listele pregătite. Doamnă, listele sunt pregătite. Și atunci la ce o să asistăm, domnul Coarnă? La ce o să asistăm anul viitor? Doamnă, știți ceva? Listele sunt pregătite. Eu cel puțin nu înțeleg perfect că sunt trecut pe acea listă. Eu fac parte din acea listă. Eu sunt unul dintre cei care probabil, în momentul în care acest Rog o să se desfășoare în toată splendoarea lui,
eu voi fi într-o noapte reținut, arestat într-o oră, la 4:30. Nu contează că în dreptul constituțional interzis lucrul ăsta. Cum s-a întâmplat la Vaslui? Au intrat la 4:30 cu mascații pentru familie, părinții încătușați, copiii, luați cu pătura, a pus pătura în cap la copil de 3 ani. Luat copilul la 4:30, 6 copii. Pentru ce? Pentru ce spuneam noi mai devreme, pe RX 145 al doamnei Firea. Pentru care noi am primit 20.000 de lei amendă astăzi de la CNA, domnul Coarnă. Da, doamnă, și eu am fost sancționat și dumneavoastră în țara fost asta, obiectiv, doamnă, în lumea spuneți-o pe asta nimeni, de modernă, aceea. cei care încă mai spunem adevărul vom fi sancționați, vom fi vânați, vom fi reținuți, vom fi arestați. Ăsta e viitorul. Ăsta e viitorul. Trebuie să ne-l asumăm și trebuie să ne ducem crucea până unde putem noi. Adică eu unul cel puțin o să renunț. Nici domnul Chitic și mai știu câțiva oameni care sunt hotărâți. Știți, domnul Coarnă, eu pentru dumneavoastră aici la Global News am o propunere pentru a avea, vedeți, până la editarea acelui manual de către domnul Rog, eu vă propun să faceți o sală de așteptare aici. Avem suficient spațiu. Tot spațiu este, cu scaune de alea mai depărtate să poată atârna bulanele, înțelegeți, și cătușele. Pentru că imediat cum iese cineva și spune așa, pentru că emisiunea durează mai mult de o oră, domnul Rog ne spune că va fi mandatul luat în mai puțin de o oră, dom'le, băieții să aibă unde să ne aștepte, să nu stea în picioare. Că știți acolo că funcționează aerul condiționat. Nu să ne aștepte nicăieri, o să fim luați din pat dimineața la ora 3. Nu vă încurajați că o să vină cineva să vă ia dintr-un spațiu public. O să ne ia dimineața la ora 3 din pat, vin echipele specializate, spart ușa, intrat, încătușat, pus pătura în cap și la revedere. După care acel departament de dezinformare al serviciilor de informație o să creeze un dosar fals, o creeze acele culoare judiciare, acele probe false, o să dezinformeze spațiul public cu toate minciunile de pe lumea asta. Domnul Coarnă, știți mai bine decât mine cum funcționează sistemul. Știu tocmai cu martorul ăla care este și sub acop. Știți că am o excepție de neconstituționalitate. Acum a fost fosta curte aia care nu ținea cu România, fiind un subiect extrem de delicat, a tot amânat-o. Acum o să ia curtea asta care ține cu România și o să-mi arunce excepția la gunoi. Știți că în România este posibil ca unul și același martor să aibă identitatea lui și în același timp să fie unul sau doi martori, aceeași persoană fizică cu 2 mâini, 2 picioare, un cap și toate acele, da? Să aibă încă una, 2 sau mai multe identități protejate. Și în momentul în care ai un dosar penal, îl ai pe ăla care îți dă o declarație. Ați trecut printr-o astfel de situație? Da, doamnă. Bun. Nu, voiam să știu. Da, și am ridicat excepție de neconstituționalitate. Și de asta când spune domnul Coarnă ce spune, voi avea o persoană care îți va veni și spune, domnule, am auzit eu pe Chitic care a spus sau a făcut. Și în același timp aceleași persoane îi se mai dau încă vreo 2 identități care vor spune lucruri care să se potrivească. Are mai multe roluri, domnule Chitic. Da. Deci asta este legal deocamdată. Din perspectiva Dar sistemului. câți înțeleg lucrul ăsta, domnule Chitic, în România? Câți români înțeleg pericolul ăsta penal pe care îl spuneți dumneavoastră? Domnul Coarnă, eu vorbesc de 10 ani despre chestia asta. Unii sunt mai noi așa. Noi suntem vechi în domeniu. Eu de cel puțin 10 ani vorbesc de abuzuri. Câți români înțeleg acest pericol penal? Câți oameni sunt acordați la realitățile acestei lumi, la realitățile acestei țări? Câți oameni ați văzut dumneavoastră preocupați de aceste subiecte? Haideți să fim serioși. Uitați-vă pe toate celelalte televiziuni. Discuții fără sens. Sunt numai comunicări din astea cu fentă. Comunicări care practic îndepărtează opinia publică de la adevăratele subiecte. Hai să vedem și să privim, dumneavoastră sunteți un fin observator și alții ca dumneavoastră, să privim în spatele știrii, să vedem acolo ce se întâmplă. De ce această știre este cu efect îndelungat cu familia Pandele Firea, cu acele cămiși? Adevărat, alea au fost lagăre de concentrare, trebuie arestați, condamnați 200 de ani. Dar în spatele acestei povești penale avem o poveste de înaltă trădare, o poveste de trădare, 394 cod penal. V-am dat exemplu Hidroelectrica și CFR Marfă, care astăzi au fost puse pe butuci și transferate către marile corporații. Și nimeni nu vorbește subiectul ăsta.
Acum domnul Rog, Ba dacă da, se ba uită da, la noi am mine- vorbit, domnule Coarnă, Domnule, de-aia nu, ne-au cu închis excepția- pagina cu de excepția Facebook, că de pe dumneavoastră. rețea ne-au Excepția- scos oricum, n-aveau ce să mai când facă. spun nimeni, nu mă raportez la dumneavoastră, mă raportez la marea presă din România, care practic este într-o oarecare măsură sau într-o mare măsură aservită acestor servicii de informații și sigur că acel departament specializat în schimbarea opiniilor oamenilor acționează cu sprijinul major al presei, doamnă, nu poți altfel. N-ai Păi cum să da, pentru că altfel ar schimbi păți opinia ce oamenilor. pățim noi astăzi. Da, doamnă, știți cum e- 40.000 știți cum e cu amende presa? astăzi, da, Știți cum pentru e cu 2 presa? emisiuni, în care am vorbit Știți cum- chiar și cu dumneavoastră, domnule Coarnă. Dar credeți Da, că de noi am fost emisiunea asta o să sancționați fiți și eu și amendați? dumneavoastră. Nu Pare știu că ce o să da. se întâmple după emisiunea Doamna, asta. noi am fost sancționați și eu și dumneavoastră pentru faptul că am spus adevărul. Știți care e definiția majorității presei din România? Știți care e definiția majorității presei din România? Ei mint, noi știm că ei mint, ei știu că ei mint, dar ne mint în continuare. Da? Deci ei mint. Noi știm că ei mint, ei știu că noi știm că ei mint. Dar ei ne mint în continuare și atunci ajungem la schimbarea opiniilor oamenilor. Unii dintre oameni nu înțeleg acest mecanism, că sunt mințiți și că minciuna asta pusă sistematic, picătura asta chinezească trebuie să schimbe un adevăr. O minciună spusă în mod constant schimbă un adevăr, transformă o realitate, schimbă opinia omului. Asta nu se face doar prin acel departament specializat cu 10 oameni. Să fim serioși. Are o poveste de clasa pregătitoare. Se face într-un sistem integrat, inclusiv cu trusturile mari de presă. Se face merge cu altfel. media de ani de zile, domnule Coarnă. De ani Să de nu zile. uităm câți bani au fost de cel alocați puțin pentru 3 ani de zile. televiziune. Să faci ceva ce tu în mod Transparență. normal nu vrei să faci și să faci și cu plăcere și să-ți dorești și să faci treaba asta. Fix asta ne spune domnul Rog. Păi ne spune. Iată. Asta e frumuse. Aici e frumusețea, mai adaugă. Nu, Da, aici e nu, dar vedeți, frumusețea. aici nu e o Da? problemă. Nu. Este frumos într-adevăr. Dar are o problemă majoră. Pentru că noi nu știm ce trebuie să facem. Noi ăștia care nu facem așa. Și neștiind ce vor ei să facă, Păi o să facem primiți un noi. mesaj, domnule Păi Chiti, domnule, că și ați văzut. dacă eu nu sunt întocmai și la timp pe mesajul ăla Au ei subliminal. grijă, au ei grijă, Păi nu, domnule doamne, Chiti, eu vreau să că vă evit, urmăresc, nu? Doamnă, Ca eu să vadă. vreau să evit să ajung în ora aia. În mai puțin de o oră să ajung la pușcărie cu mandat. Deci eu vreau ca ei, eu sunt mai prost sau nu sunt mai neatent la astea. Cunosc acțiunile Eu noastre, vreau știu exact ce vă să-mi place spună să exact, mâncați. domne, Știu exact să-mi cum spună, vă domne, n-ai voie să cafeaua. spui asta. Deci dacă mai Haideți, domnul Chiti. pronunți cuvântul rog, te duci la închisoare. Nici măcar când spui vă Te rog, rog. să nu mai spui vă rog, ci nu știu cum. Da, altfel, într-o altă limbă. V-aș ruga. Nu rog. Nu rog, nu mai spune rog niciodată. Je Dom'le, vous încă o en dată. prie. Dar noi trebuie să insistăm și să spună, dom'le, acum fără nicio glumă, demisia în rog. Cel puțin unul dintre cei doi rog care sunt la capul statului român, un general SRI de la Poliția Gândirii și un înalt judecător de la cea mai înaltă curte de justiție din România, înalta curte de casație și justiție. Secția penală, am uitat să spun, secția penală nu este la altceva. Și încă o dată, e un judecător pe care îl respect. O spun și nu o spun cu fals. Dar față de ceea ce s-a întâmplat și față de grozăviile pe care le-a spus domnul Anton Rog, general SRI de la Poliția Gândirii Cyberint, cel puțin unul dintre cei doi rog trebuie să plece acasă. O spun și mi-asum cel puțin unul. Pentru că eu ca spun practician așa, al domnul Chiti. dreptului, Domnul eu nu Chiti. pot să fac abstracție atunci când o voi mai vedea pe doamna Rog acolo deasupra, în completul de 3 sau de 5 de la înalta curte. Nu o să o pot, nu mai pot să o văd altcumva decât soția domnului Rog, care a spus chestia aia cu Curtea Constituțională, cu mandatul de o oră, cu controlul gândirii, cu ce avem voie și ce nu avem voie să spunem. Domnul Chitic, ăsta e câmpul tactic, ăsta e culoarul judiciar despre care ne vorbea generalul Dumbravă. Generalul Dumbravă s-a pensionat, bine mersi, cu 30, 40 sau 50 de mii de lei pensie, nu știu cât. Și nimeni nu a avut niciun fel de obiecțiune la acest om care ne vorbea despre infracțiunile pe care le-a comis SRI prin implicare în dosare penale. El a spus
câmp tactic. Aia spunea că el mergea cu decizia la instanță, la judecător și impunea o decizie de condamnare într-un dosar penal. Câți oameni au fost reținuți, arestați, condamnați, nevinovați în țara asta în ultimii 10-15 ani? Extrem de mulți. Au murit judecători prin închisoare. Mi-amintesc de judecătorul de la Curtea de Apel. Îmi scapă numele acum, care a murit în închisoare Mustață. în penitenciarul din Giurgiu. Cel care a fost în dosarul... Mustață, da, exact, că a fost jurist la noi la Ministerul de Interne. A murit în închisoare, a murit în penitenciarul din Giurgiu. Pentru că omul ăsta a spus, dom'le, nu prea e fapt aici, trebuie să analizezi probele. A fost monitorizat și cum a fost scos în spațiu public? Cum? Cum a schimbat opinia oamenilor despre judecător? L-au luat de unde? Din instanță, ca să arate cât de puternică e doamna Kövesi. A intrat în instanță peste judecător de curte de apel, l-au reținut din sala de ședință, ca să vadă că cine face ca el o să pățească. Pentru că el s-a exprimat într-un spațiu privat, la o discuție privată, că nu prea sunt probe în dosarul ăla. Și atunci când a auzit SRI-ul condus atunci de Coldea, era cu acel binom Coldea-Kövesi, l-au arestat de unde? Din sala de judecată, de la care instanță? De la Curtea de Apel București, pe acest Mustață. Dumnezeu să-l odihnească în pace. Și a murit în penitenciar. Și a zis cineva ceva? Nu. Toată lumea a zis, bine că nu sunt eu. Urmează un alt judecător, urmează un alt jurnalist, urmează un alt avocat de bună credință. Pentru că oamenii de bună credință, rând pe rând, vor fi țintiți, vor fi trântiți. Suntem puțini și suntem extrem de vulnerabili. E greu să te lupți cu sistemul ăsta. Uitați-vă, credeți dumneavoastră că într-o țară normală, cu principii și reguli și cu meritocrație, ajungea Marcel Ciolacu premier vreodată? Sau chiar Nicolae Ciucă? Și vă mai dau câte exemple vreți dumneavoastră. Sau Virgil Popescu? Sau ce guvern avem noi acum? Au separat Ministerul Muncii în două ca să aibă și doamna Firea un minister. Și a ieșit pe nas ministerul zilele astea. Că mai bine își vedea de treabă. Asta e România. Despre ce vorbim? Vorbim despre oameni care merită să ocupe acele funcții? Nu. Vorbim despre oameni care sunt semidocți, agramați, plagiatori și sunt puși în acele funcții pentru că sunt șantajabili și pușcăriabili. Fiecare la rândul lui. Ce credeți, că Marcel Ciolacu are fișetele pline de dosare? Amintiți-vă că el a fost șoferul celui care e condamnat de terorism în România, Omar Haisam. Deci nu e nimic, e totul de notorietate publică. Și ajunge prim-ministru în România. Ăsta care era șoferul lui Omar Haisam, care este condamnat pentru terorism în România. Unde ești, domnule Rog? SRI-ul ăsta care susține cu departamentul specializat în schimbarea opiniilor, nu puteai să schimbi opinia și să puneți un om competent în funcția asta de premier, care să nu vândă hidroelectrica, nuclear electrica, care să nu ne transforme în sclavi? Nu putea să nu mai puneți trădători în funcțiile cheie din România? Nu putea să puneți oameni onești, oameni care respectă suveranitatea, care respectă familia, care respectă resursele naturale și care muncește și vrea să creeze bunăstare în țara asta pentru poporul nostru? Nu întâmplător avem un popor în pribegie. Românii sunt în pribegie. 6-7 milioane de oameni au plecat din țara asta. Din ce cauze? Din cauza lui Roc, a lui Ciolacu, a lui Dar domnule Coarnă, spuneați că sunt plagiatori, că sunt șantajabili, s-a dovedit? Păi le-au schimbat, acum i-au protejat prin legea învățământului, nu-i mai condamnă. Deci nu s-a dovedit, asta e problema. Cum Sunt curați? Sunt dovediți, doamnă. Sunt dovediți, dar domnul Rog și cei ca domnul Rog i-au protejat. Haideți să fim serioși. Haideți să fim serioși. Și pentru că spuneați, domnule Coarnă, că este foarte greu să lupți, da, în această situație în care ne aflăm. E aproape imposibil. Avem vreo șansă și o să vă rog să și concluzionăm, pentru că iată ne apropiem de finalul emisiunii. Domnule Florea, o să încep cu dumneavoastră. Avem vreo șansă în acest context în care domnul Coarnă ne spunea cât de greu este să luptăm? În acest moment, doamnă, nu. Peste un an putem să schimbăm aceste lucruri. Trebuie să nu mai avem de-a face cu partidele sistemului. Și mă raportez încă o dată la articolul 30 din Constituție. Cum facem asta, domnule Florea? 2. Păi nu, e clar, trebuie să schimbăm aceste forțe politice existente acum. Păi cum? Că vedeți ce ne spune domnul Rog. Doamna Solomon, scrie foarte clar. Cenzura este interzisă prin lege.
Dumneavoastră, ca presă, trebuie să vă exprimați gândurile, opiniile, părerile. Omul liber de acasă trebuie să-și exprime Păi da, gândurile, vedeți ce se ideile, întâmplă părerile. când ne exprimăm gândurile, opiniile, luăm amenzi, ni se închid paginile de Facebook, postul este scos din grila de facem? programe. Reacționăm în Și număr- cum facem? Cum facem cu situația asta? Cum o rezolvăm? Reacționăm în număr masiv la vot, doamnă. Și atunci nu mai pot ei fura cât putem vota noi. Asta ar fi ideea. Și mă raportez la un vers acum îmi venea în minte, jos cenzura, cred că de la Paraziți. Oameni buni, jos cenzura, că ne-am săturat de 33 de ani și mai ales din Abia a 2020 început cu încoace. cenzura. Păi trebuie să terminăm cu asta. Am avut o trebuie să perioadă de terminăm cu vreo 25 de ani în care ne-am simțit bine, am alergat pe câmpie, prin păduri. De acum încolo intervine cenzura. De acum încolo intervine dictatura. De acum încolo intervine statul de tip mafiot care vrea să-și protejeze trădătorii. Ei se protejează între ei, au pus mâna pe putere, au finanțele, au informațiile, au tot la nivel zero și atunci ce trebuie să facă? Să ne doboare pe noi cei care ne opunem acestui sistem de tip mafiot. Este un sistem mafiotizat, un sistem care a distrus România și care o să pună pe putuci direct. Asta se întâmplă. Și atunci sunt câteva ținte în țara asta, e o listă scurtă și într-un moment din asta prielnic o să fim luați pe rând și o să mai creeze un scandal cu un azil de bătrâni pe nu știu unde și de toate televiziunile o să dea imagini de acolo, iar noi vom fi luați noaptea la 3, la 4 dimineața, așa cum v-am descris eu. Că așa se întâmplă, în fapt. Restul sunt povești. Da, de aici încolo începe dictatura, începe cenzura, începe abordarea de tip dictatorial în România, pentru că simt că pierd. Ei simt că pierd dacă ar lăsa alegerile libere și oamenii să voteze conform proprii conștiințe, vor pierde, știți cum, lamentabil. PSD nu cred că sare de 15-20, maxim 20% pe electoratul dur, dar cred că se duce sub 20% în 2024. Pentru că PSD din 2021, de când este la guvernare, a adâncit extrem de mult și a scăzut puterea de cumpărare. Avem cea mai scăzută putere de cumpărare a românilor din 1989 la zi, când principal partid de guvernare este PSD, Partid Social Democrat. Eu spun că am fost în acel partid și cunosc bine mecanismele din interior. Au sărăcit populația cu intenție directă, iar la televizor să-i cerceteze domnul Rog. Schimbă opinia oamenilor, adică îi mint că ei vin și creează legi pentru bunăstare, dar când mergi la piață, vezi cât de mincinoși și cât de ipocriți sunt oamenii ăștia. Concluzia, domnule Coarnă, vă rog, concluzia. 2019, luăm un cost valoric, alimente de bază, mergem în piață și mergem astăzi. Să vedeți ce se întâmplă cu România, cum oamenii mor de foame la propriu. Mor de foame, nu au bani pentru medicamente. Am văzut oameni pe stradă în zona asta de limită, a limitei de existență. Asta este problema de fond. Și atunci trebuie să blocheze lucrul ăsta. Cum să blocheze? Prin acest departament care practic s-a creat din nou un culoar judiciar, un câmp tactic, au reintrodus seriu în codurile penale, domnul știe mai bine domnul Chitic decât mine, și s-au creat acele pârghii juridice ca noi să putem fi reținuți, arestați preventiv. Nu mai contează dacă vom fi ori nu condamnați. Important este să fiu scos din joc atunci, în 2024, când vor fi alegerile. Da? Și o să creeze un câmp din ăsta de informații false în zona mediatică, o să fabrice probe că ei sunt pricepuți la lucrul ăsta. Eu sunt un om care a lucrat în sistem și știu cât de ușor poți planta probe. Știu cât de ușor te poți planta probele. Și vii la televizor și le spui ca și când așa s-ar fi întâmplat. Da? Asta se pregătește pentru 2024. Trebuie să fim clari cu oamenii, simpli în comunicare și să le spunem ce ne așteaptă, ce îi așteaptă. Îi așteaptă instaurarea unei dictaturi. Mulțumesc, domnule Coarnă. Vă rog, domnule Chitic, o concluzie. Doamnă, concluzia mea, preia și susține toate cele spuse anterior. O să spun că un om înfricoșat, prost, needucat și flămând e mai ușor de controlat. Ei asta vor, să ne controleze, nu doar în România. E un plan larg. Dar ce s-a făcut astăzi în România, sau nu astăzi, acum 2 zile, pe 16, a depășit limitele acceptabile la această dată. Deci ce a spus Rog
este o recunoaștere expresă a ceea ce se întâmplă și ceea ce se va întâmpla. Ne spune că din martie anul ăsta, nu martie anul viitor, din martie anul ăsta, de asta mi-au intrat acum 2 săptămâni în telefon, fără niciun fel de chestiune. Cam târziu, știți că mandat. suntem în luna iulie. Da, cam târziu. Deci, ce a făcut ROG este inacceptabil. Chiar și pentru o dictatură cum este România. Măcar că a fost suficient de prost și ne-a spus tot ceea ce trebuia măcar să lasă să se înțeleagă. Dom'le, nu ai cum ca soț al unui judecător de înaltă curte de casație și justiție să spui că iei mandat într-o oră. Asta n-ai cum. Nu ai cum. Dom'le, măcar pentru că a fost prea prost, ROG trebuie demis. De cine? De unii care vor măcar să mai păstreze aparențe. Deci, eu vă spun în concluzia tuturor pe care le spun și le susțin. Dacă ROG nu este demis sau nu își dă demisia după aceste declarații, înseamnă că asta este politica oficială a statului român. Nu sunt doar niște declarații inepte, scăpate, nu neadevărate. Că e clar că e adevărat ce spune. Dar așa ar putea spune, domnule, omul aberează. Noi avem sistemele, dar nu facem, domnule, așa ceva, Doamne ferește. Dar dacă ROG rămâne pe funcție, asta este o declarație oficială a statului român. O declarație prin care se acceptă, se recunoaște statutul de dictatură. Și ni se spune foarte clar, nu mai gândiți, nu mai vorbiți. Dacă îl demit pe ROG, dom'le, noi știm că ce spune ROG acolo e adevărat. Ei iau și aia, și aia, și aia, și aia. Noi știm. Dar o să spună, domnule, omul a luat o raznă. Nici de cum nu se va întâmpla așa ceva. Deci, demiterea lui ROG în momentul de față este o foaie de turnesol. Dacă ROG nu este demis, suntem în dictatură. Dacă ROG este demis, suntem doar într-un simulacru de democrație. Adică tot o democrație, tot o dictatură, dar mascată, simulată sub o democrație așa de fațadă. Dar dacă ROG, încă o dată, dacă ROG nu este demis de îndată, această fațadă de mucava a picat. Și suntem în mod oficial în dictatură. Și atunci, într-adevăr, cum spune și domnul Coarnă, ne putem aștepta oricând să fim ridicați cu mandatul ăla obținut în mai puțin de o oră pe siguranță. Doamne ferește! Doamne ferește! Deci, demisia ROG. Asta este concluzia. Demisia ROG. Vă rugăm! Hashtag demisia ROG, ca să înțeleagă și eilalți. Demisia ROG. Mulțumesc frumos, domnule Chitic, domnule Florea și domnule Coarnă, și pentru noi. prezență și pentru analiză. Îi asigurăm pe telespectatorii noștri că rămânem aici și luptăm. Avem susținători, dumneavoastră sunteți cu noi, noi suntem cu dumneavoastră și vă vom aduce în fiecare zi adevărul. Plătim amenziile, asta e, ne-au închis pagina de Facebook, cu siguranță găsim o cale să comunicăm cu dumneavoastră. Mulțumim foarte mult pentru prezență, vă mulțumesc frumos că ne-ați urmărit în această seară, ne revedem mâine, tot la 19 aici la Global News, numai bine!